Dragilor, fac acest video pentru criptomoneda Kaila, care are 21.000 de unități la ora actuală. Gândiți-vă dacă vreți să cumpărați sau nu. Acum e un moment oportun. La cât îi Kaila, e un moment foarte oportun. Kaila are 21.000 de unități. Până anul viitor vor fi 6.000 de Kaila în circulație. Hai, poate mai mult, da, mă îndoiesc. Vor veni balenele și vor sări pe Kaila, dar problema e alta. În casele de schimb va exista puțin Kaila. Vor exista 100 de monezi, 200 de monezi, 300 de monezi, poate nici atâta. Și gândiți-vă niște balene care se bat pe 300 de monezi de Kaila. Hai să fim serioși. Deci avem niște praguri la Kaila de 10.000, 100.000, 1 milion, 10 milioane, 100 de milioane, 1 miliard de dolari. Poate să atingă Kaila 10 milioane de dolari la sfârșitul anului viitor? E doar o întrebare. Poate. Dar nu e imposibil, având în vedere că lichiditatea pe exchange-uri e nimic. Deci să ai tu, la ora actuală, să ai tu pe exchange 30 de Kaila ca lichiditate? KCN este prescurtarea de la Kaila. Deci e... nu știu ce să zic. Mai puțin. 30 de Kaila, mai puțin. Ce fac? Ce faci? Cumperi 30 de Kaila până la 1500 de dolari, cât e acum? 2000, hai să zicem, cumperi pe toți? Și își rege, mai. Ia-i pe toți, ai tăi sunt. 30 de Kaila. Și băia, de la 1500-2000 de dolari, îi pui prost la 10.000 bucata, 10.000 de dolari bucata. Ce? O să vină minerii să vândă 0,00 nu știu cât Kaila? Da, o să vândă, sigur că o să vândă, o să tragă prețul un pic în jos, extraordinar. Dar tu, în schimb, ai luat 30 de Kaila la 2000 de dolari bucata și le vinzi cu 10.000 bucata. Da, așa. Cu tupeu, cu 10.000 le vinzi, da? O să crezi că o să-ți ia mult să le vinzi? Cât îți ia? 3 luni, 4 luni, 5 luni, 6 luni, un an? Da, cât spune ai făcut. Și ce ușor e, având în vedere că ne jucăm doar cu 6.000 de Kaila. 6.000. Atât. Asta anul viitor. Acum sunt 3.500. Deci acum lichiditatea în Kaila e pe spate. Adică n-ai Kaila de cumpărat la discreție. Aici n-ai. Dacă vrei să cumperi 3.500 de Bitcoin, acum poți să cumperi 3.500. Da, o să ridici prețul. Da, poți să cumperi. Dar 3.500 de Kaila e tot ce există pe piață. Ce mai vrei? Cât vrei să cumperi? Că nu poți să-i cumperi pe toți. Nu știu cât poți să cumperi probabil 100-200 de Kaila. Cât îți pe exchange-uri acum? Că sunt 2 exchange-uri. Atâta poți să cumperi. Hai, cercetați și gândiți-vă dacă vreți, să vă luați un Kaila. Dacă vreți. Și normal, dacă aveți bani, dar să vă luați și jumătate, e ok. Eu zic că e ok. Puteți să mă contraziceți. E ok.